Astea mici le ocolim, nu e nicio problemă, dar în alea mari îi dăm, tată. Măcar să nu omorâm cureaua. Off-road nu a trebuit. Asta da ieșire. Vedeți acum ce noroi sare. Oh! Să pornesc 4x4 oare. Gata, fraților, haideți că am făcut și noi o mică pauză. Nu de alta, dar am cam obosit să scoatem ATV-ul de acolo, din băltoaca aia. Nici n-ai pe unde să ferești, momule. Ia uite, iar mă ridic de față. Și acum o să mergem până la Petrom să mai băgăm niște benzină. Că eu mai am o linie, Ștefan mai are două, parcă. Și am zis că hai să nu riscăm să facem pana prostului. Așa că îi dăm frumos pe aici pe traseu. Încet, încet spre stația Peco. Ce mare a fost și asta. Nu-i chiar rău, dar nici bine. Așa că fentăm astăzi pe aici. Oh! Hai că nici pe aici nu-i roz. Oi, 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 oi. Și nu-i problemă de adâncime sau de noroi, dar nu știu ce e pe fundul bălții. Și eu având scut de plastic, sunt puțin expus. Nu-i problemă. Ia să încercăm. Mamă, ce șanți. De-aia nu vrea el să iasă. Oh! Gata, m-am aruncat pe partea aia la altă acum. Oh, frumos! Mamă, țucute, ce e aici, băi? Băi, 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 băi! Puțin cam adânc. Ia vedeți cum îl aruncă și pe Ștefan pe acolo. Aș fi vrut să încerc să încalec, da, nu mai încalec, că am picat deja înăuntru. Ia vedeți și aici o să atingem și noi, că astea sunt situațiile. Haideți că nu e așa rău. Dar bașca am obosit azi. Jucă uș ursulețul de spate. Tehnic rău. Chiar te fură în toate părțile posibile. Trebuie să fii 100% concentrat aici. Ia vedeți cum. Ia. Băi, până pe GoPro m-a sărit. Astăzi mai încet cu vorba, că sunt concentrat aici la traseu. Că necesită. Chiar necesită astăzi. Degeaba vrei tu să încaleci, că e atât de moale pe margine, că te aruncă direct în șanț. Așa mai bine o iei direct. Nu te mai chinui. Când iusca, da, merge, da. Acum, de nu știu câte ori m-a tras direct în șanț. Update, cred că în loc de 2 ore o să spălăm 3 ore. Cam așa preconizez. Am impresia că se spală puțin. Aici era o variantă și pe acolo, dar suntem maxim pe off-road, nu ne jucăm cu jumătăți de măsură. Suntem top. Aia zic. Săraca femeie, nu vreau să știu ce părere și-a făcut deja despre noi. Chiar n-aș vrea să știu. Nici n-am curaj să mă uit în ochii ei, că sigur i-aș citi în privire.
părerea despre noi. Văd că lui Ștefan e destul de curat pe acolo, pe la Brațe, pe la Planetare, pe la Burduf. Hai să iau puțină distanță, că nu văd fix pe unde o ia. Frumos! Hai să vedem dacă reușim să nu picăm în șanț. Haideți că am reușit până acum. Na, mai și reușesc din când în când. Nu m-am în față. Bine! Săracul domnul și el ne privea neputincios. Descărcăm anvelopele. De ce mă întrebați? Au, ce umflă Ștefan! S-a oprit și ploaia între timp. Oh, ce sare noroiul! Ia vedeți, am vrut și eu să-mi trag mâneca puțin, dar ce să o tragă-s noroi de în cap până în picioare? Direct pe câmp! ATV vlog de pe... Oh, aleu, aleu, aleu. Treaba asta a fost cam udă. Ia să vă văd pe voi acolo dacă sunteți ok. Vă șterg puțin și eventual să îmi pornesc eu diferențialul, că eu am crezut că gata, suntem la asfalt, tată. Am oprit toate sistemele, dar se pare că nu. Avem aici o casă de vânzare. Dacă vă interesează, puneți stop la clip și luați numărul omului. Cred că ceva cartier nou se face aici. Dar sincer, ca să ajungi la casele astea, ai nevoie de un ATV. Am vrut să zic la Ștefan că era drum pe acolo, dar mă rog, merge și pe aici. Nu este nicio problemă. N-ai să crezi că am ajuns și noi la asfalt. Foarte ciudat să merg pe asfalt. Îi dăm să pută toba un pic. Alimentăm repede și înapoi la traseu. Pentru că nu acolo ne place, pe traseu, pe noroi, pe off-road. Ne asigurăm la tren, sigur că da. Salut, salut! Dai să margă, că nu vine nimeni. Liber dreapta, liber stânga. Haideți că am ajuns și la Petrom de data asta. Cam așa arată și ATV-urile momentan. Ok, și haideți că am revenit direct de pe traseu. N-am mai filmat pe acolo, pe la Peco și drum înapoi, că nu era nimic interesant. Îi mai dăm o sesiune de off-road pe aici prin pădure și după aia mergem și noi spre casă. Mergem să le spălăm, că sunt ultimul hal. Ultimul hal. Dacă nu mă credeți, ia uitați aici. Ca să nu mai zic că cred că mă spăl și eu cu jetul. Dar oricum, foarte faină ieșirea. Cred că printre cele mai faine ieșiri. Iată și un obstacol. Dar avem pe unde să o luăm, să-l ocolim. Cred că ne chinuiam ceva cu el, dacă n-aveam variantă de ocolire. Sigur transpiram puțin. Am luat acum pe altă parte. E puțin mai strâmb pe aici, dar e și mai ușor traseul. Nu sunt așa de multe noroaie. Am zis să nu ne întoarcem chiar pe unde am venit, să schimbăm puțin. Mă uitam că am depășit deja pragul de 3000 de kilometri. Asta nu înseamnă decât un singur lucru. Se apropie revizia de 3200 sau 3300. Trebuie să verific pe carnetul de service. Oh, dai cu 4x4. Oh! Că-i pomul. E pomul.
Hai să cuplezi și eu 4x4 până una alta, că nu treci fără. Frumos. Și îl decuplăm la loc. Vă ziceam că se apropie revizia de 3200 de km cu pași repezi. Mai am cam 105 de km, probabil o să mai fac o ieșire maxim și o să-l duc la băieți să-mi facă verificările necesare. Dacă vreți să vedeți cum îl duc la revizie și ce fac băieții pe acolo, asta dacă o să fie și ei de acord să pot să filmez, lasă, te rog, jos în comentarii și am să țin cont. Și în caz că nu mai ai la follow pe Instagram, ai aici Instagramul afișat, precum și în descrierea fiecărui clip. Poți să-mi dai acolo un follow, deoarece sunt destul de activ. Postez cam în fiecare zi câte ceva, precum și atunci când postez pe YouTube. Prima dată anunț pe Instagram, pentru că YouTube-ul nu transmite tot timpul notificările, nu înțeleg de ce. Dar asta e, ne adaptăm. Așa că nu uita să intri să-mi dai follow. Poate nu intri, să pornesc 4x4 oare? Mamă, mamă! Hai că momentan îl las cu 2x4 să vedem cât biruim. Eu o să o iau pe aici. M-am gândit eu mai bine că e mai interesant. Sper să nu fie adânc aici și să mă fure iară. Și cu 2x4 și prin toate noroaiele. Bun, haide să pornim și 4x4, să nu-l mai chinuim atâta. Altceva cu 4x4 cuplat. Parcă se trezește la viață. Cred că dacă intră acolo mă mai scoate tractorul. Puțin umed, vreți să vă mint? Folosim troliu sau nu-l folosim? Nasol acolo. Cred că o să aibă nevoie de ajutor. Sau? Hai să-i dăm și noi. Hai să-i dăm și noi, am zis. Da, da. Nu, mai că la fund mai rău. Așa. Bun, o să-l rugăm pe Ștefan să ne ajute puțin. Ho, ho, ho. Off-road ne-a trebuit. Așa. Stai așa să mă pun și eu. Bun, dai încet. Auzi, ia du-te mai în față. Haide că ieșim. Bun. Hai că zicea Ștefan că s-a blocat ceva. Ha? Nu l-am apăsat eu. A, dar la mine se învârtea roțile față. Nu. Înseamnă că n-am cuplat. Nu l-am cuplat. Am vrut să văd cum merge și troliul. Să vedeți acum ce noroi sare.
ieșire. Frumos! Asta da ieșire plină de noroi. Ia vedeți ce șanțuri. Ce șanțuri se ascund sub bălțile astea. Nu prea e faină senzația când simți că pică ATV-ul și nu știu unde te oprești. Să mai ridic și eu puțin în picioare, nu că n-aș fi deja lioarcă. Aici și zona unde am rămas prima dată astăzi. O să încercăm să ocolim ca să nu mai stăm să omorâm la ele. Chiar aici m-am băgat. Puțin nasol. Cred că ar trebui să-i dea diferențial. Aia zic. I-aș da prin față, sincer. Forță. Ce n-ai zis că? Ho, ho, ho! Țin puțin distanța să văd și eu ce e în față. Foarte, deci foarte, foarte adânc. Ia uitați aici. Cum l-am întors direct invers. Eu o să încerc să o iau așa cumva. Am abordat puțin altfel. Da, deci pe șoampele astea îți trebuie skill-uri de pilot să poți să ții ATV-ul. Degeaba vreau eu să iau mai prin stânga, mai prin dreapta. Oh, cât era și aici. Îi dăm un el. Măcar să nu omorâm cureaua. Ce vorbești? Ce vorbești? Nici o treabă. Astea mici le ocolim, nu e nicio problemă, dar în alea mari îi dăm, tată. Haide să dăm și o urcare mică. Să vedem cum dă Ștefan panta. Roata mea sper că nu-i moale. Mă rog, mai moale decât trebuie. Nu, cred că e moale, stă și pe o parte. Nu, așa-s toate. Hai să-l vedem pe Ștefan. Fără frână! Da, hai că stăm acolo. Fai ce e aici! Îi dau eu sau? Încolo drumul spre casă, nu? Da. Ok, gata, fraților, am mai făcut și noi ultima pauză din traseul de astăzi. Mergem direct spre spălătorie, că avem ce spăla. Nu o să ne plictisim. Vorbeam cu Ștefan să mergem până la râu să le spălăm un pic, dar la ce noroaie îs, degeaba mergem, că până ieșim la asfalt le facem la loc, așa că îi dăm direct spre spălătorie. Și acum nu i-aș da viteză maximă, că tot noroiul aruncă pe mine. Îi dau așa un 40 până se mai descarcă anvelopele. Ok, ne vedem direct de la spălătorie. Și gata, fraților, haideți că am revenit direct de la spălătorie. Ia uitați cum arată agregatele. Da? Fai, ai.
Ne băgăm, tata, că noi avem de spălat aici, nu vrăjală. Bun, vă las să-l spăl și revin după aia. Gata, fraților, hai că am terminat și cu spălarea. Am stat ceva, de ce să vă mint. Acum singurul lucru mordar de aici sunt eu. Ia vedeți ce am pe mine, pe cască nu mai zic. Ia vedeți că Ștefan merge cu semnalizarea pusă. Vedeți, dacă n-are tic din asta să tot apese. Ce miros de mâncare. Așa mă lupt cu o foame de cel puțin 2 ore. Dar clar, ăsta e următorul lucru pe care o să-l fac astăzi. Parchez frumos ATV-ul și mă bag frumos direct la masă. Ok, fraților, și cam atât și cu ATV vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut, sper că v-ați simțit bine alături de noi. Nu uitați să apreciați acolo, să dați un mare like, un big like dacă merită ieșirea de astăzi, să vă abonați neapărat pentru că mă ajută foarte mult. Și până data viitoare, eu și Ștefan vă salutăm. Grijă la pisic! Grijă la pisic!